Bine v-am regăsit la un episod de Summer Guys, că nu ceva nu s-o bubui. Stai că aici e sola. Scuzați-mă. Mă rog, hai să punem opa și... Bun. Bă, da, gata. Ok, pe bune. Bun. Bine v-am regăsit la un episod de Summer Guys. Ok, astăzi ne jucăm doar un nivel pe ăsta. Iubita mea, ok? Ba da, e. Oh, boys, glumesc, oh. Ok. Ok, blog, deci ne jucăm doar nivelul ăsta. Bă, stai, de fapt hai să jucăm ceva prieten. Ce faci, mama? Ok, e ok. Ok, ea e mama mea, boys. De fapt hai să încheiem videoclipul, că totuși poate se consumă memoria. Dacă v-a plăcut, trebuie să dați butonul.